Ce zici? Îți place ziua ta de naștere? Da, este cea mai superbă zi, vă mulțumesc tuturor, la revedere! Stai, unde te-ai pornit? Păi s-a terminat, nu? Cum s-a terminat? Nu s-a terminat încă nimic, noi de-abia începem! Deci 3, 2, 1, să vină muzica! Așa, piciorușele la gaz! ne rătim! Așa, ne rătim cu toții! Arătăm sus, așa! Și care?